Ai întâlnit persoane care spun că uleiurile esențiale nu funcționează, că nu simt nimic sau că nu îi ajută cu adevărat? Eu m-am confruntat de multe ori cu persoane care s-au plâns de o problemă pe care aromaterapia l-ar fi putut rezolva, dar totuși nu-l aplicau. Știi de ce? Pentru că uitau de ea. De cele mai multe ori, acesta și lipsa consecvenței este miezul problemei, nu lipsa efectului. Aromaterapia acționează câteodată instant, câteodată în timp, dar pentru cele mai bune rezultate are nevoie să fie inclusă în rutina de zi cu zi. Dar la mulți oameni uleiul rămâne într-un sertar sau în frigider. Difuzorul e neconectat, iar inhalatorul e undeva, dar nu la îndemână. Pentru ca aromaterapia să aibă un impact real, avem nevoie să ținem accesoriile la îndemână, pe noptieră, pe birou, în câmpul nostru vizual. Micile semne vizuale contează. Îți aduc aminte de tine și de nevoile tale, de respirație, de bine. Și apoi devine simplu, pentru că nu mai e ceva în plus de făcut, ci devine o parte din cine ai devenit. Dacă ai pățit-o și tu, să știi că ai uleiul, dar uiți de el, scrie-mi în comentarii. Sau dă follow ca să învățăm împreună cum să integrăm aroma în viața reală pentru rezultate veritabile. Stare de bine cu aroma în trup și suflet.